V-aș dori să aveți o cola mentolată. Am găsit soluția. Luați mentă, dați mentă, și plăi Coca-Cola. Cu favorit, dacă lăsați să se ducă acidul, să se simtă mai mult menta. Are acid, de la mine nu o să simte prea mult. Ba nu, n-are. 2-3 ore lăsați să se ducă acidul. Așa. Să fac. Cola bună! Cola bună! Pa! Să nu uitați să vă abonați și adios!